facem exerciții militare. Este normal. Ne pregătim militarii, întotdeauna în formă și întotdeauna pregătiți pentru orice eventualitate. Dar ceea ce face Federația Rusă în aceste momente este mai mult decât exercițiile sezoniere. Însă, într-adevăr, în luna ianuarie au, la nivelul întregii Federații Ruse, exerciții cum facem și noi. Nu e nimic neobișnuit. Ceea ce este neobișnuit este numărul uriaș de trupe deplasate în jurul Ucrainei. Este clar că este un gest de intimidare. În Belarus, exercițiile care încep astăzi, pentru 10 zile, cel puțin în teorie, 35.000 de trupe rusești. Într-un exercițiu normal sunt undeva 7-8.000. Echipamente militare de ultimă generație. Venirea acestor nave în Marea Neagră, care sunt nave de asalt și de desant naval. Deci este cu totul neobișnuit, este în afara normei, este provocator și este periculos. De aceea, apelul nostru la dezescaladare, și Jens Stoltenberg a făcut același apel, este acela de a reveni la o postură obișnuită, nimic împotriva exercițiilor pe care Federația Rusă le face. Noi vom organiza, de exemplu, în Norvegia, în luna martie, un exercițiu cu 35.000 de oameni, anunțat din timp, transparent. Am invitat și observatori ruși să participe la exercițiul nostru. Deci, una este exercițiul, alta este ceva neobișnuit. Este clar că este un gest provocator și care trebuie să fie schimbat de la Kremlin cu o decizie de a reveni într-o logică de normalitate și de dialog cu noi, cu NATO. Prin venirea acestor trupe NATO din Germania, din Italia, cu trupele americane care au sosit aici la baza aeriană Mihail Gogălnicianu, cât de importantă devine România și în special baza aeriană Mihail Gogălnicianu pentru placul estic al NATO? România este o țară, o ancoră strategică de prim rang pentru NATO. Zona Mării Negre, cum spunea și secretarul general, este de interes strategic vital pentru NATO și este firesc să fim prezenți aici. Să întărim flancul estic și într-un fel... Auzi, mamă, dar unde vine Mihail Gogălnicianu? Gogălnicianu? Unde vine? Constanța. Că Iohannis văd că e acolo, la televizor, pe pistă, cu avioane, președinte, țări acolo stă cu NATO. E frică că vine război ăștia. E frică. Acum nu mai dă de coronavirus, nu mai dă de COVID, dă de război acum. Acum nu mai dă de COVID, dă continuu de război, ca să panicheze lumea. Nu fi adevărat că va fi al treilea război, ăsta e mai rău. Lasă-mă, Doamne, ne rugăm. Pune genunchi, bagă materii până să plesnesc în genunchi. Ce să zică Dumnezeu? Ce să zic? Să ne ajute. Ne ierte greșalile. Să ne ierte, dar război, dacă Vladimir Putin, tu auzi că vrea să ne tragă... Pui pe mare Putin ca Dumnezeu. Putin? Da, da. Păi el declară război, că vrea să iei Moldova. Da, la Te las, da. Este cel mai jos moment în relația Federația Rusă-NATO din ultimii 30 de ani de zile. Mulți dintre noi eram prea mici sau nu eram născuți în perioada războiului rece. Este o relație foarte proastă și care nu face bine nimănui. Noi nu încurajăm această relație proastă. Noi nu vrem revenirea la război rece cu Federația Rusă. Federația Rusă este o țară importantă europeană, care poate contribui la un climat predictibil în Europa și care nu este bun doar pentru noi, este bun și pentru dânsii. Pentru economia rusească, pentru cetățenii Federației Ruse, pentru vecinii Federației Ruse. Pentru că ceea ce face Federația Rusă de câțiva ani de zile, că Rusia, auzi? Rusia ce face? Rusia își agresează vecinii. Împotriva voinței țărilor Republica Moldova sau Georgia sau Ucraina, Chișinău. ei de fapt obțin opusul la ceea ce își propun. În urmă cu câțiva ani de zile, 20% dintre ucrainieni vreau să intre în NATO, acum sunt 65%. Deci nu poți să impui unei țări democratice și suverane prin forță, prin intimidare. De aceea, desescaladarea este primul cuvânt, revenirea la masa dialogului cu NATO în Consiliul NATO-Rusia este a doua etapă pe care o sugerăm și după aceea o discuție serioasă pentru a găsi, de o manieră reciprocă, acele înțelegeri, inclusiv scrise, care să ne permită să revenim la un climat predictibil de securitate în Europa. Vorbim de două variante. Vorbim de decizia liderului de la Kremlin, chiar de invadare a Ucrainei, sau doar de șantajare alianței nord-atlantice. Sunt două scenarii. În care credeți dumneavoastră mai mult acum? Sunt mai multe scenarii. Sunt mai multe scenarii și evident că nu
Nu știm care e decizia președintelui Putin, pentru că decizia e la el. Nu știm dacă va fi un scenariu sau o combinație de scenarii. De la atacuri cibernetice, de la destabilizarea regimului, poate chiar o formă de Atacuri cibernetice. schimbare Adică internetul. din interior, prin forță. Foarte posibil să fie și o intervenție militară. Sperăm din toată inima să aleagă o cale pașnică, politică, diplomatică, pentru că vor avea de suferit enorm de mult Federația Rusă și nu militar din partea noastră, dar sancțiuni. O reputație de paria la nivel internațional și sperăm ca Federația Rusă să înțeleagă că Putin ăsta, ce vrea să facă mă Putin? și ca impunere prin forța armelor. Putin, auzi? Ce? Putin vrea să facă federații, zic atacurile cibernetice, vrea să ne atace și pe internet ăștia. Atacurile cibernetice, ce mai zicea? Că ascultă tata, Aurel, să uită atent. Așa îi face mâna lui tata. E frică. Să uită atent tata acolo. Doamne. Și important e de aflat și ce s-a discutat. Știi și din cu el. Solomani pe Gheorghe Dincă, de la Caracal, nu pe noi. Mânia e țară frumoasă. Klaus Iohannis, Joe Biden, liderii Uniunii Europene, liderii NATO, alți lideri... Edi Miguel să trăiască de la Pota, prietenii mei de la Caracal. Părinții lui, Edi Miguel, îl iubesc. Iubita lui, de la Slatina. Toate informațiile care vin pe acest... Alexandra Măceșanu, Dorița, Irina, Cătălina, Bianca, Vânătoru. Toți trăiască, caracalenii. Dar ce mai zice ăștia de război? Din NATO. Iohannis e ăsta. Mai ferească Dumnezeu. Tăbioanii de război, frate. Informația momentului este aceea că acum s-a încheiat convorbirea telefonică pe care președintele Statelor Unite ale Americii l-a Ia mă, ce zice? cu liderii din regiune. În foarte scurt timp sperăm să avem și comunicatul ce va veni dinspre Casa Albă pe de-o parte și un comunicat dinspre administrația prezidențială a României pe de altă parte. Vă aștept așadar după publicitate cu date de publicitate. de importante pentru noi. Alte știri despre război, ia. No, publicitate la toate. Și 17 februarie cumpăr Pe YouTube dă din Rusia. De fapt nu, ăsta la Doru, eu avem un F-16 NATO, o să-i porți în NATO, ia. O să pregătești ăștia de război, mă interesează, ia. F-16, ia. Că ăștia dă de F-16. Spațiu. Aha. Ăsta este F-16 de război, ăsta li salvează. Ia priviți aici avionul F-16 cum se pregătește de război. Avioanele F-16, astea sunt forțele NATO la noi. Ia uite-le. Sunt preferatele mele avioane. Pilotul face așa. A făcut așa, pac. V-ați văzut? Și se pregătesc de război. Își pregătesc avioane de război, auzi. Ia auzi, fii atent cu... Fii atent ce voie te bagă, se sează acum de seara asta. F-16, ăsta e primul avion românean NATO de la F-16. Roacă rai, auzi. Ia uite ce mare avionul. Vai mă, când scoate focul ăla din motor, ce panic este, ce voie te bagă asta. Să bagă viteză. Le exersează, n-are rachetele alea, dar le exersează pentru să vadă. Ce viteză bagă, bă, naibii. Ce F-16, ce avioane, bă, șmecheri, bă. Îmi plac avioanele astea.
Ce ai zis, mamă? Iohannis se pune pe așa, pe militar, Iohannis se pune să facă exerciții, exerciții pentru război, auzi. Ferească Dumnezeu. Asta e dacă vine războiul, ce să faci? N-ai ce face, că Rusia e... Dacă nu... Ce ziceai tu aseară că de 7 ori ziceai că arde pământul, auzi? De 1000 de ori pe asta. Cum? Proștii suntem noi. Rachetele lui Rusia arde pământul de 7 ori. Bă, câte armament este în lumea asta, Da? toate popoarele astea arde pământul de 7 ori. Ce e că nici plantele nu trăiesc. Tot ce e ființă mare. Dacă lumea e proastă, ce vrei să-i faci? Asta e. Păi și până la urmă asta e că... Da, Antarctida o distruge ghețarii, poate să distrugă și rachetele. Bă, asta spune oamenii, că la cât armament sau... Taci, Bobby. Da, nu te panică, gata. Hai, lasă-mă, măi. Ce faci, mă înregistrezi? Nu te-am înregistrat. Da! Cu războiul, cu ce să te